you made clear. Salut, dar bine că de chestia asta acum, că na, pe F9 porneți filmarea, mă rog. Bine v-am găsit la posibil ultimul episod, sau penultimul de Far Cry 3, nu știu, dar ne cam apropiem de final, din câte pare. Ar trebui să nu mai stau să strâng buruieni, dar hai, lasă-le drept. Deci pe doctorul Măciucă. Ce pății, bro? Nici nu mai vorbește. Bine. I couldn't halt the jungle warriors. I'm sorry. They carried your friends to the temple. Ah, asta e mâna lui Citra, cred. Cred că s-a dus dracu și doctor, nu mai are puls, nu? S-a adus. Da, cred că e episodul final, nu știu. I don't understand. I need to get to the temple. Înapoi la elicopter atunci. Riley, we have to go now. Hai să mergem la templu atunci. Să înțeleg că a venit Citra cu ăștia și ne-a luat prietenii sau ce? Ma, beliful la Citra, nu mai babarde să moară, mă, să. Du-te la templu atunci. Băi, eu ce fac, vă salvez aici și... Graia, draia cu Citra proastă. Nu te mai babarde, gata. Hard choices. Da, ăsta e finalul, mai am lucrat sigur. Citra, what have you done with my friends? I'm glad you returned victorious. Hey! Where are you taking him? Ah, iar ne vrăjește. Ne ajuți? Cu ce? Chiar sunt curios. Look at you. Uită-te la tine, mare, puternic, tare, nu știu ce. Te întorci înapoi unde erai, acum ești perfect. Mai fall, nu știu ce înseamnă fall. Te las trăiești cu, nu știu, așa. Pula mea, să mai citesc. Bă, ce dracu, ne dă cu lubrifiant? What do you mean, bă, ăsta ascultă Justin Bieber, ce dracu? A, de să înțeleg că-s crush-ul tău, nu? Da, îs crush-ul ăsta, bă, deci... Nici mor nu vrei să fii crush-ul ăsta, că belești, pula. Da, oficial îi nebună. Și ce, te-am futut toată? Crezi că a doua oră o să fie mai interesant sau ce? Și o să fiu a ta. Să-mi suși pula dacă ești a mea. Oprește-ți feminismul când stârnești misoginismul. Hai, rupe legăturile, cum am făcut și în misiunea aia. Hai că stai puternic, rupe legăturile. Nu degeaba avem mâna plină tatuaj și parcă am fi Randy Orton. Pă da, stai mă că mă fi liberat alea de skill-uri. După misiunea aia. Da chiar, pot să bag skill-urile alea? Nu pot. Complete the requirement, unlock him. Stai mă. Practic trebuia să faci și din misiunile secundare ca să le pot folosi. Faster. Require supply drops complete. Da, bă, trebuia să fac misiunile secundare ca să mă elibereze, să pot băga skill-urile alea. Ok, deci merg pe aici pe foc, pe lavă, pe ce-o fi asta? Nu mai înțeleg nimic, sau
Deci, am deci a dispărut cuțitul, bun. Trebuie să înțeleg că mi s-au dus acum skillurile dacă nu mai am tatuajele, nu? Ce dracu, bă? Bă, cu ce dracu ne-a mai drogat asta? De ce dracu de-abia ne trâm? Deci pot doar să-mi... Ok, și acum? Am luat cuțitul. Și acum? A. No, Jason, please, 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 Jason, no, no, please. Ce ziceți? Bă, fiindcă ne-a drogat... Ne-a dat pizdă. Dar ne-a drogat. Și ne-a făcut draci. Dar ne-a dat pizdă. Dar și asta ne poate da pizdă. Bă, am făcut o dată pe stira. Poate avem noi care să o futem și pe asta. Shut the fuck up. Have kids and boring lives. Stay here. The jungle will always be there for you. Te dracu de nebună. With them gone, you never have to leave. Bă, mi se pare că am ceată chestia asta, adică stai să... This violence is over. I'm done. No more blood. Se numește țeapă, n-ai mai luat țeapă până acum. Jason, look at me. Stay with me. You don't need any of them. You are powerful on your own. Jason. I love you. Jason, what is wrong with you? Sister, she saved me. She saved all of us. Taci, dracu de beție. And you reject her love? Bravo, Denise. Ești bun. Sitra, ți-ai atins scopul în viață. Trebuia să-i băgat cuțitul între țâțe. I love you. Eu nu. Me not, never. Shhh. Taci, taci acolo. Taci, mă, că nu-ți pare rău nici ție. Bă, trebuia să fi pus acum să închid ochii cum am făcut și la Far Cry 1. Dar pe 2 nu l-am terminat, dar nici nu mă mai apuc de 2, nu-mi place 2-ul. Bă, dar îmi place, Dennis tot timpul a fost descurs. Deci în jocul ăsta tot timpul a fost în picioarele goale. What I've done. Acum vrei să cânti melodia de la Linkin Park sau ce? Știți-vă, e o melodie. What I've done. Nu mai stau să cânt că știu că n-am voce. Deci să înțeleg că Sitra era crush-ul lui Dennis sau ce? Mai duceți-vă, dracu. Ce pot spune? Am mai terminat o serie. Mă simt nemaipomenit de fericit. Bă, deci nu vine să cred ce repede am terminat jocul ăsta. Într-o lună, cred. Că dacă mi-am luat calculatorul undeva prin septembrie, cred, și acum ce? Mă rog, când filmeze finalul octombrie, suntem pe 29 octombrie, deci clar e noiembrie, când... Două luni, hai să zicem, două luni, am făcut stream-uri, am făcut astea, dar măcar... Mă, am terminat destul de repede seria asta. În față de Far Cry 1 și Call of Duty 2, pe care... Mi-am luat o grămadă să le fac, mai bine așa. Bă, ce pot spune? Acum să-mi schimb dracu hardul, să pot... Să-mi iau și eu mai mult spațiu, este o care să-mi iau și eu Far Cry Primal sau 4, văd de ce-mi iau. Am omorât prea mulți oameni. Hai, lasă. Hitler a omorât 6 milioane și a murit o singură dată. Ăla da, gamer. Bă, final destul de bun. Puteam să aleg să join Sitra. Dar muream. Babardeam, dar măcar se împlinea profeția pe care am... numit-o și, nu profeție, am avut o întrebare, odată o întrebare la Q&A și era ceva de genul
cum ai vrea să mori și eu cu pula. Dacă mâine ar fi sfârșitul lumii, cum ai vrea să mori? Cu mătrânga sculată. Măcar așa muream. Aia era pus la troll, oricum. Dacă era să-i fost locul Jason, probabil că tot la fel așa salvam prietenii. Nu de altă dată. Ce dracu? Tot jocul m-a chinuit să-i salvez pe bulangia ca apoi să ce să-i tai o gâtul aia. Duceți-vă dracu. Ce pot spune? Un joc de nota 10, deci chiar mi-a plăcut jocul ăsta. S-a mișcat super bine pe filmare, poveste bună, chit că pe mine nu prea mă pasionează story-ul de astea altă parte. Gameplay foarte bun, grafică bună. Mi-a făcut plăcere să-l joc, mai ales, cred că am la ore off-camera pe jocul ăsta, că am stat să fac skill-urile și alea. În păcate n-am făcut din misiunile alea cu... Erau alea cu plusurile alea, dacă ați văzut pe mapă. Dacă le făceam pe alea, mi se încărca mai bine. Aia, lasă! Deci ați văzut. Măcar... Jocul se poate spune că l-am terminat aproape în totalitate, fără câteva misiuni secundare, dar cine dracu stă să le facă. Încerc și o să fac un pic mai lung clipul ăsta, nu de alta, dar pantriul l-am făcut extrem de lung și nu vreau să iasă extrem de scurt și asta. Trebuie să mă revanșez, atunci episodul final, nu fac un episod de 5 minute, dracu. Dar nici nu m-am uitat să văd de cât timp filmez. Probabil că o filmat de... cred că filmez de vreo 10 minute cel mult, nici atâta. Da. Bă, mie mi-a plăcut seria asta. Ăsta și cu Far Cry 1, deci jocuri foarte bune, Far Cry 2 nu mi-a plăcut. Bine, nici nu l-am terminat, dar ce am făcut și din el vreo 10-12 episoade, nu prea mi-a plăcut. Cred că o să, nu știu, nu mă apucă de fapt nu știu, nici nu știu când pun clipul ăsta. Poate când îl pun acum și îl vedeți voi, deja am hard-ul luat și probabil deja la download Far Cry Primal-ul sau 4 sau nu știu. Deci nu știu când pun clipul ăsta, că mai am vreo 3 de ăsta filmate încă. Eventual dacă mă apuc să pun fiecare zi foarte ca să scap de episoade, nu știu. Mă rog. Vreau și eu să las să termine toată asta. Găsesc eu ceva de zis, cum de-am... Bine, nu vreau să o lungesc la fel de mult cât am făcut-o la Call of Duty 2, că atunci chiar am lungit-o prea mult. Mă rog. Cred că acum o să-mi fac outro, că nu prea mai am ce... Bă, dar români sunt, nu m-am uitat deloc să dacă sunt români. La primul Far Cry au fost români. Uite, Ștefan... A, Petrina, nu, ăla nu... Sau cine știe, Liza, nu știu ce, audio designer. Români, ai mă, un român n-avem și noi. N-avem români să dea drag. Nici nu m-am uitat. Parcă la Watch Dogs? Da, Watch Dogs erau români care au lucrat la joc. Aici văd că nu sunt români. De la jocurile astea bune nu prea găsești români. Dar la Far Cry nu erau români. Aici nu pot să fie. Uite, Elena, Diana și cine mai... Sfeclă, uite acolo româncă, Elena Diana Sfeclă, frumos, o caut pe Facebook diseară. Hai mă, Adam, nu, Simon, John, da, ăla sigur român, Beno, Franz, Beb, Stefan, nu, ăștia nu sunt români. Hai mă, ușor pe român, Jean Philip, era trebuie să-l cheme Jean-Claude Van Damme. Deci am văzut o româncă, am și uitat deja numele ei. Sfeclă era numele familiei. Ah, Diana Sfeclă, ceva genul. Bă, măcar am văzut și un român. O româncă care a apărut aici în creditul de la joc. A, uite încă una. Cristian Pană. Vreau să ziceți Cristina Pană. Gata. Hai că am găsit și român care a lucrat la joc. Ajunge că am văzut din cinematicul ăsta. Ia mă, pot să-l închid? Am ce să mă dacă îl închid. Mai arată ceva? Ha! Endgame. Return to the SN continue. Ok. Deci am terminat jocul, dar... O să explorez insula în continuare, da. Și ce aș putea să fac? Adică să lutez aici. Skill point-uri tot nu pot să bag, nu? Alea cu numele beta, să eliberez astea. Dead, don't take the... Ba, pula. Da, bă, jocul ăsta este gata. Deci nu vă rog să mai fac nimic aici, că chiar nu mai e de făcut nimic. Arme speciale eliberate, mapă curățată total, eventual să lutez tot și să fac achievement-ul cu toate artefactele, dar mă piși pe ele efectiv, mă rog. Oricum dezinstalez jocul după ce închei filmarea, că nu mai am spațiu deloc calculator. Bă, hai că o închei aici, sper că v-a plăcut acest episod, vechea poveste. Dați câte un cap în gură butonul sub videoclip și până data viitoare. Bă. Hai toți să încheiem într-un mod glorios. Hai să încheiem și noi așa. Hop. Hop. Hop.
Hai să încheiem și noi într-un mod glorios. Ce pot spune? Ne vom vedea la altă serie. Până atunci, ciao les!